A Consiliului Local, cu dispoziția numărul 365 din 11 a 2018 a domnului primar. Din cei 15 consilieri, sunt prezenți toți? Da. Sunt prezenți toți, prin urmare, fiind prezent majoritatea consilierilor locali, ședința este legal constituită și își poate începe lucrările. Astfel cum ați luat la cunoștință din invitația transmisă, sunt 4 proiecte pe ordinea de zi. Cel privind aprobarea contului de execuție bugetară al UAD-ului pe trimestrul 3, aprobarea contului de execuție bugetară pe trimestrul 3 al serviciului apă canal, proiectul de hotărâre privind stabilirea obiectivelor de investiții aflate în curs de execuție care se vor finaliza și a obiectivelor la care se renunță, și proiectul de hotărâre privind aprobarea reproiectării obiectivului de investiție amenajare părului Fărțman. Astfel cum ați luat la cunoștință, Comisia Economică a mai dat un aviz pentru proiectul de hotărâre privind aprobarea documentației tehnico-economice pentru obiectivul de investiții de sfințare și reconstruire Biserica Ortodoxă cu hramul Sfântul Gheorghe din Turgea și modificarea HL numărul 18 din 15-2-2018. Având în vedere că sunt întrunite condiții legale pentru completarea ordinii de zi, aprobării proiectul ordinii de zi completat cu proiectul de hotărâre la care am făcut referire. Cine este pentru? Dacă sunt observații la procesul... Ai zis ceva? Da. Sunt observații la cele două procese verbale, cel al ședinței ordinare din septembrie și cel al ședinței extraordinare din 28-9. Supun aprobării cele două procese verbale. Totodată, vă atrag atenția să respectați prevederile articolului 46, care stipulează că la deliberarea și adoptarea hotărârilor Consiliului Local să nu ia parte consilierul care fie personal, fie prin tot, fie afin sau rude până la gradul al patrulea inclusiv, are un interes patrimonial în problema supusă dezbaterilor Consiliului Local, cu excepția situațiilor prevăzute la articolul 57 și articolul 109, întrucât hotărârile adoptate de Consiliul Local cu încălcarea acestor dispoziții sunt nule de drept. Având în vedere opțiunea domnului consilier din ședința ordinară din luna august 2018, prin care domnul consilier Doamne Urmaru Sticel a fost ales președinte de ședință, îl invit să preia conducerea ședinței. Da, mulțumesc pentru alegerea făcută și încrederea acordată și vă asigur că ședința se va desfășura în condițiile respectării prevederilor legale. Trecem la punctul 1 al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție bugetară pe trimestrul 3, 2018, al UAT Comuna Unituz, județul Bacău. Are cuvântul domnul consilier Sorin Putar, președintele Comisiei. Aviz favorabil am dat în comisie. Dezbate pe marginea materialului. Sunt în ședință. Bun. Supunem la vot. Cine este pentru? Trecem la punctul 2 al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție bugetară al trimestrul 3 2018 al serviciului de apă canalului Tus. Domnul Butucaru, aveți favorabil. Dezbate pe domnul primar. Consider necesară să fie venit reprezentantul de la Institutul de Străiești și să ne vină. Trebuie să chemăm contabila, că francii săracă, viața îmbrăcată sau lopete, pentru că s-a stricat acolo și aveam termen, ne-a vin țeava și să lucrează. Toată țeava a fost înfundată, de 3 zile lucrăm. La contabila nu știi. În comisie ne-a explicat la contabila. Doamna contabilă, dacă vreți, o chemăm imediat. Dar sunt acum la 500 și ceva, dar ce se întâmplă? Noi a trebuit să oprim, sincer vă spun, am oprit cu contractarea. Dacă e acolo, deschid numai trage. Noi am oprit umblarea prin sac cu contractele, pentru că am avut probleme cu apa, din cauza că toți oamenii au vrut să o repede, repede. N-am putut să spălăm conductele acolo unde a fost... Calitatea apei, da? Păi nu, că, da, oamenii au vrut apă și n-am mai reușit să spălăm conducta până la bazin
am cuplat-o repede, repede, repede și hai, dă-i drumul. După aceea, dă-i cu munca acolo. Apa s-a spart iară în multe locuri și am muncit, ne-am axat ca să nu ne apuce iarna cu apă. Și s-a muncit acolo. S-a mai lucrat la bazine sus, nu la bazine, la captare. Am făcut niște șanțuri adânci ca să facem un fel de captare. Deci, niște drenuri. Unde s-a lucrat cu piatră de râu, cu nisip, cu tot, ăla să fie ca un depozit. Și acum este apă bună, s-a luat calitativ, este bună, s-a luat analize și în rest, dacă termin acum și cu evacuarea, o să trecem pe contracte, că trebuie să apuși și din urmă cu curtea de conturi, apuși din urmă să plătească și curentul electric. De când s-a asta. Și o să aibă cheltuieli, dar ne mai alocăm niște bani, ne mai alocăm niște bani și eu sper să, dacă ne dă și cisterna aia vidanja, sper și cu vidanja să reușim să ne susținem, ca să nu fim nevoiți să ridicăm prețul și ăsta, o să reușim să... Dacă primim vidanja, trebuie să modificăm și hotărârea de Consiliu cu taxe și impozite, ca să prindem și această taxă pentru vidanja. Păi aia practic, serviciul aia o să hotărâm noi, în raport de distanță, de metru cub, trebuie să facem un calcul bine cât costă transportul. Fiecare vitanjare se plătește. Plătește cât e la metru cub, plus că unde o bagi, tația de depurare contează și asta. Deci trebuie făcut un calcul, am anunțit că nu poți să lucrezi bine. Ca să fie, da, aia o facem, dar numai să... Oamenii sunt mulțumiți cu parte din... de apă, dar mulți spun că, domnule, noi plătim apa, dar calitatea apei lasă de dorit. Va aduc analiza, domnul, va aduc analiza. Apropo de analiză, acum vreo săptămână am fost aici și am vorbit cu doamna contabilă de la ape. Au luat două probe de apă, printre care una a fost luată de la magazinul central de aici, de la noi, din noi dus. Asta de la central n-a ieșit bună. Și l-a venit, domnule? Păi stați, dar unde ați luat? Nu s-a întrebat, unde ați luat analiză? La central. Păi da, ne pare rău, dar magazinul central nu este branșat la rețeaua de apă potabilă. Dar știți cum s-a întâmplat? Deci au venit pe nepusă masă. Deci au venit când a venit să ia analizele, noi am dat polițist să-l ducă la Fonoca, unde apa merge ăsta. Deci nu am zis, luați din ciușmea, o să-l luați. Și am zis să meargă la central, la... Fierăstrău. Asta ne știe, l-a dus la central aici. Mă, după o săptămână mă sună, domnule, o analiză iese perfectă în parametri, una iese foarte mulți nitriți și nitrat. Nu cumva are și fântână? Am început să ne interesăm, dar nu are fântână. Dar când întrebăm, au luat de aici, unde are fântână, de la central de aici. Asta a dus greșit. Deci vă dați seama că analizele se fac... Pe bune, vreau să spun. Și apa a ieșit foarte bună acum, pentru că e limpede, este numai de izvor, nu mai este cum s-a făcut drenurile alea, se oprește, decantează și după aceea intră. Am curățit toate fântânile, că fântânile, capetele de dren, sunt pentru decantare. Au fost pline. Am muncit, am scos tot nisipul afară, apul, el când vine în fântânile alea, se limpezește, se decantează. Ei, după aceea am pus încă două regulatoare de presiune la călcâi și mai trebuie să mai punem. Dar acum am găsit, ne-a dat soluția, trebuie să facem pentru modernizare, putem face din banii primăriei ca să modernizăm și atunci modernizat le dăm la apă canal, că altfel din venitul care are ei de-abia fac reparațiile. Dar eu sper să o aducem pe la linia de putere să se autofinanțeze, că nu eu. Nu e o variantă și așa oamenii fug să... Am găsit unul, a luat din grădina omului, s-a racordat la el. Îți dai seama, la 3 lei 40 să... Sunt inventivi unii oameni. Da. Și o să începem peste tot cu telefonul, dă unul se uită la aceea și dăm drumul la robinet. Nu se învârte, le tăiem, facem și o hotărâre de consiliu. Cine nu are în regulă, le debranșăm și o branșare se coste, după aceea rebranșarea se coste 500 de lei, exact cum e la curent. La curent sau la gaz, dacă n-ai plătit, rebranșarea te costă mai mult decât
ăsta. Și de aia zic, trebuie să găsim o formă că oamenii s-au învățat să nu plătească, dar n-ai de unde. Ăsta sunt serviciile peste tot. Deci, da. Eu cam asta este. Începem acum, de săptămâna viitoare, mai dau și oameni de la noi să mergem pe la toate casele ca să facem contracte cu toată lumea. Oamenii încă se încep să se branșeze. Pentru că, cel puțin pentru mașini de spălat, este un mare avantaj. Da. Mai mare avantaj decât cu hidroforul. Da. Hidroforul, dar e calcaroase, dar e calcaroase. Aici în fântă. Da. Strică mașină. Strică mașină. Bun, cam asta e cu mâna la vot. Și cheltuielile sunt minime la apă, canal. Da. Supunem la vot. Nu este cu trecem la funcție. Domnul Vicelui, 13. Ești și domnul Vicelui, am văzut așa. Trecem la punctul 3 al ordinii de zi. Proiect de hotărâre privind stabilirea obiectivelor de investiții aflate în curs de execuție, care se vor finaliza și a obiectivelor la care se renunță. Are cuvânt domnul Bucutaru, care a ieșit, domnul Costică, domnul Plândoiu. Comisia de execuție se totalizează favorabil. La fel și era, după cum bine știți. Mai mestră și dezbateri pe temă? Spune domnul. Domnul, avem acea lista activilor fixe pe procurorul de execuție al comunității, la care se renunță, avizul respectiv. Avem aici canalizarea stației de tratare a apelor, menajere de frâjă și până la sărat. Și deci, scoase pe la obiectiv se renunță. La prea vechi proiect. Canalizare și stația de tratare. Și acum ne-am luat, și acum ne-am luat curtea de conturi cu obiectivele astea. Unele sunt depășite și s-au cheltuit niște bani. Ăsta e motivul că proiectele depășite? Sunt depășite. Noi trebuie... N-ați văzut și cu podul ăla. L-am mai salvat noi că am mai făcut ceva, dar nu mai corespund... Mai, oricum te mai costă niște bani. Că nu mai corespund standarde de cost. Și undeva trebuie să mergem pe casare, să pierd niște bani. Sau ați văzut cum este casa tineretului. Acum nu mai ai cum să o faci. Pentru că se face dispensarea acolo. Ce să facem cu ea? Punem... Și văd aici extindere rețea electrică. Aia a fost când era o dată pe Șaroș. Da, pe Șaroș. La Hută, nu pe Șaroș, la Hută. La Hută. La Hută era proiectul ăla. Păi, pe Șaroș așa a făcut. Există portiunea asta de la, când termină în satul Ferestrău și până la Hârja, în partea aia care s-a pus în discuții să... Dar ce s-a făcut acolo? Dar e făcută la... Este transformator, e făcut. Transformator tot la casele alea pe țarna. Nu, văd de zi. Zona asta, când tu joa cu Vreana Olimii, au și o colosindică... Da, acolo un transformator. Nu, transformator, dar au particular transformatorul lor și mulți s-au decuplat de la ăsta, Iancu, sau nu știu cine avea. Și ce extravilan sunt câteva căsuțe, ele te costă prea mult ca să faci acolo, nu știu cum să spun. Chiar n-are rost pentru două case de vacanță. Și mai sus a fost la Ungarii Pădureanu și a luat acum proprietăți, acolo e transformatorii. Punct acolo. Da, acolo ce trebuie să aprobăm, să aprobăm un punct de iluminat public. E făcută toată instalația, numai trebuie să punem un contor și trei lămpi. Apare aici în listele astea... Nu mă opic de o primar, da. Modernizare drumul de exploatație, măsura 1-2-5. Se referă la drumul de a doilea a treilea lucru. Dar a fost cu asfaltarea prin hârți, că dacă țin zi. Oh, de aici. Acela s-a aprobat. Păi, ce se mai dă acolo? S-a aprobat, din nou. Tocmai de asta întrebam, de ce nu se înțelege? Dar era bun. Da, dar ăsta i-am vorbit la drumul județenic, trecut la drumul județenic acum. Da, și, da, dacă nu sunt mai poate, nu sunt mai... Ăla de acum numai drumul județene poate să-l facă. A zis că anul ăsta nu-l face. Să ne facă șanțul. Noi facem șanțul, acum vrem să-l betonăm, strângem piatră. Și vrem să betonăm cu piatră zona cataramă. Ca să nu mai aibă ăștia motiv,
Digul ăla. Digul ăla. Vrem să-l facem cu piatră cum e la Bogdănești. Nu-i rău. Strângem piatră, strângem tot și facem așa și știm că nu mai avem treabă cu inundația, e coborât. Poate reușim să coborâm și șanțul ăla care el se duce înspre Prica și inundă. Și poate reușim să facem șanțul dintr-o conductă de acolo și după aceea rămâne șanțul și să vină din nou în ăsta. Și acolo, e nevoie, și acolo ne face pod. Și după ce face podul, mergem și încolo spre Beiul sus, cum îi zice, la zona aia. Știbor. Știbor, pe Știbor. Și atunci face, dar a zis că face anul proiectul, se lucrează la proiect. Și anul ăsta nu știu dacă ăsta, dar în primăvară a zis sigur face podul. Da, dar el a trebuit să vadă că șanțul are scurgere. Și ați văzut anul ăsta când a venit apa mare, s-a curățit toată conducta, chiar dacă noi n-am curățit-o decât foarte puțin. Acum conducta e curată, curată, pentru că are... În prima din alege apare rigole de la cior că se renunțe la această lucrare, da, asta... în cealaltă pare că se continuă. Care nu, asta trebuie să renunțăm la cior, pentru că e băgat la asfaltare. La lista asta apare că se renunță, se renunță. Nu se renunță. Care e? Cred că e o scăpare, pentru că acolo... Încă de-aia zic să nu apară așa. Ideea e că se renunță pentru că e cu proiectul de asfaltare. De asfaltare. Da, dar să nu mă apar la... Că nu se renunță. Se renunță, nu. Dacă apare în a doua listă... Apare în două, nu știu. Se renunță la ea? Dar acolo e bine, ce unde pe ea? Dar acolo e bine, ce unde pe ea? Dar acolo e bine, ce unde? Eu văd rigole biserici. Alea trebuie, domnule, rigole biserici trebuie să facă. Dar la ce nu-mi e vorba nici ori, domnule. Dar nu este, domnule. Este, prinzi nou la 7. Uite la lista aici. Dar până aia am venit. Știți care a fost? Lenuța a omis câteva și a schimbat proiectul de hotărâre, dar dacă vă uitați în proiect și în anexe la proiect, sunt corecte. În expunerea dumneaei le-am votat. Da, eu am sesizat și n-am mai modificat și expunerea, dar proiectul l-am modificat. De-aia nu vedeam. Uitați, anexul la proiect. Nu există decât rigole biserici. Domnul Petrușor. Mulțumesc. Aș dori să știu dacă sumele trecute aici sunt cele care au fost cheltuite, pentru că se ridică la o valoare de aproximativ 620.000, adică 6.200.000 bani care nu o să mai primim niciodată înapoi și sunt păcat de ei. Sau s-a fost estimată valoarea investiției. Nu, dragă, asta este documentația, ce s-a făcut. Ce s-a făcut? Bă, nu, dacă ea a făcut, s-a făcut lucrarea pe baza documentației. Documentația a fost depășită tehnic. Tehnicul a avut documentație. Da. Păi nu s-a avut, n-au fost bani, nu s-a putut cu așa. Ce se întâmplă? Unele documentații, dacă vrem să le continuăm, trebuie să cerem aprobarea de la cel care le-a făcut. Chiar dacă sunt depășite și să le îmbunătățim, da, da, da. Trebuie să cerem aprobarea de la ei. Sau să o facă chiar ei. Sau să o facă chiar ei. Și iar ne costă aproape tot la fel. Și da, n-a văzut exact ca podul ăsta. Noi l-am salvat podul, dar podul când a fost proiectat era puțin altfel spațiu acolo, dar ca să nu mai fie, am mai găsit noi niște modificări, totul să încadreze mașinile și astea, că fiecare s-a extins. Vă dau un exemplu pe Teleșunț, a făcut pod, acum să treacă și mașinile pe el. La Ciolacu, la Plutean. Și am mai pus peste gabion, am mai pus un zid. Să înălțăm, să nu dea, că a dat peste case anul ăsta. Și când mă duc acolo, au ieșit cu un gard din lemne în un metru. Băi, nu că eu aveam până la până. Băi, oameni buni, sunteți nebuni, da? Păi, noi lărgim acum și voi strântați drumul. La Cora Gălățean, când se pot apuca pentru un podul nou? Când expiră? Unde? La Cora Gălățean. La Gălățeanu... Dar nu podul ăsta dilema, adică era proiectul celălalt. Dom'le, ăsta vrem să facem, dar dacă începem acum, avem proiecte doar așa, dacă avem proiectele ăsta, hai să terminăm, mă, acum, totuși dacă am reparat, acum putem să facem proiectul. Dar încă n-am reușit... Nu, n-am reușit să terminăm toate cu PNDL-ul că ăsta, că vrem să mai angajăm încă un om. Cel puțin un om la investiții. Că nu dovedește. Dacă vreți să... Păi,
Să faci un post. Dar ce zici pe linii, domnule, să strici ceea ce ai făcut? Păi asta se făcea acolo, bă, proiectul, dacă, da. Și... Nu-ți dă voie să demolezi, să desfințezi o punte, dacă ea există. Și atunci s-a făcut proiectul la 200 metri la munte. Da. Dar o să înceapă proiectul, dar acum avem... Hai să terminăm podul ăsta de la Tălcăi. Nu-ți dă voie. Săptămâna viitoare vine forarea în Tălcăi. Când se termină la Ieghe, deja proiectul e gata, dar să se termine la Ieghe digul, cum s-a terminat digul? Când spatele digului vine picioarele. Uh-huh. Astea sunt aprobate, semnate contractele. Deci la punte se lucrează cu fiarele, cu tot, se poate lucra și iarna. Numai betoanele trebuie turnate. Picioarele turnate acum, dar până nu se face zidul nu putem. Și după aceea, cred că tot în iarna asta se toarnă, se modifică cursul apei, se toarnă o placă de beton în capătul podului ca să poată să ridice podul ca să-l tragem, la o parte piciorul ăla. După ce am tras piciorul ăla, începe forarea. Se forează patru picioare adânci la 8 metri cu două straturi, cu două rânduri de armătură la grosime de 60. Sau 80 grosimea, chiar dacă nu se izolează bine și se strică puțin din beton, rezistă al doilea rând, e aproape garantat 80 de ani, a zis. Dar el de obicei, cu misarea asta, cu multă humă, el se izolează prin huma respectivă. Și când a ieșit picioarele alea, după aceea la nivelul solului se face o izolație cu bitum, asta e soluția. Și se face piciorul propriu-zis. Da. Și în faza a doua să se lucreze la al doilea picior, dar să-l facem funcțional, știți? Ca piciorul al doilea, după ce modificăm din nou apa, asta faza a doua, la anul sau... Dar în prima fază asta se face. Dacă vedeți la numărul 4, avem modernizare prin asfaltare în drumul de direct local comunal. Deci ăsta e proiectul 2. Aici avem toate avizii, avem tot. Aia se trebuie finanțat la anul, să ne apucăm treaba. Da, dar trece mandatul, domnule, că nu mai este. Nu ne apucăm de finanțare, se face. Nu este când. Păi ăsta e tot, e cu fondurile astea. Nu mai este. Fondurile material nu mai este. Păi dacă la primăvară, dacă noi facem, începem în ianuarie, dacă începem în ianuarie procedura de licitație, e mult mai simplu ca la... E mult mai simplu ca la asta, că ăla dacă a făcut licitația și deja începe construcția. Principalul e să avem noi bani. Stați de la care rămâne același guvern, dar nu veți palarambii la nivel de conducere. Asta fie locale. Noi încercăm că de-abia la anul, în aprilie, începe PNDL3, dar noi putem să-l începem cu fonduri locale. Vedem ce ne rămâne de la foduri și atunci putem să ne taxăm pe ăsta și facem pe 3 ani. Foarte bine. Eu îi zic că e păcat să nu facem asfaltarea asta, că scoatem toată apa care vine la ciorbă, vine ăsta, o băgăm în părăul sărat, în părăul stropșei. De-aia s-a gândit. Preia toate apele și de pe margină și pe ăsta, că e proiectul făcut margină, cimitir, turte, până pe Hățman. Ăsta e proiectul și atunci se dirigează toate apele, nu mai vin aici la Cășunea. Ce mai vreți? Trecem la... Supunem la vot. La suprem la vot. Cine este pentru? Toată lumea. Trecem la punctul al patrulea, al ordinii de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea reproiectării obiectivului de investiții amenajare pe râul Hărțman. Au cuvântul domnului consilier Butocaru. Aviz favorabil și Comisia de Agricultură a disfavorabil. Trecem la dezbatere pe marginea subiectului. Ce anume se reproiectează, că din documentația primită nu prea reiese. Păi o să fie supus. Știți ce se întâmplă? Podul ăsta, pe râul Hărțmanului,
pentru că nu s-a recepționat, cum mai punem motivele sau asta, dacă nu s-a recepționat în timp, toate avizele s-au expirat. Nu se poate face recepționarea dacă nu începem cu un obiectiv, să zicem că că s-a făcut o analiză tehnică, nu, o analiză de un specialist, o expertiză tehnică și s-a spus acolo motivele și pe baza expertizei zice că se face bazinul de retenție, noi l-am aprobat bazinul de retenție, pe baza bazinului, barajului, bazin sau baraj cam tot aia. Pe baza barajului de retenție merge și da, începe, scoatem avizele și atunci scoatem și remedierea și zonele care nu sunt făcute, că sunt zone unde nu sunt făcute și atunci nu erau cumplise în proiect. N-au fost spatele caselor. Da, și n-au fost. Și atunci luăm zona lui Cășuneanu, e foarte... De la Ciorbă la Zapa. Aia este o cea mai problemă, o zonă cu cea mai mare problemă. E un pod care o să... Foarte dur, ăla trebuie dărâmat. Nu stăm de la discuții cu el, îl dărâmăm și ăsta, că acolo în fiecare... A fost de acord cu Dumnezeu. Dar nu mai... Da, și îl dărâmăm, mergem în capioare drepte, nu ăsta, ca să... ai un volum cât mai mare de apă da. Și îi punem o punte de fier și poate, și ca să nu mai strici drumul, că strică drumul. Dalele care au fost luate de apă se înlocuiesc? Pe ele, dacă și salvăm și trebuie făcut, specialiștii care au mai fost, zice, trebuie făcut din 10 în 10 metri niște trepte, dar trebuie să o gândim treptele, că m-am uitat unde sunt trepte. Dacă n-am mai făcut un metru după treaptă betonată, a săpat sub ea. Da. Deci trebuie făcută, știu eu, un metru jumate și la mijloc treapta, ca să se oprească și când cade tot pe beton, ca să nu mai, că degeaba, bă, eu chiar mă duc mereu așa, mai cură și așa se face. Dacă pune numai traversau, să pune jumătate de pârâu și jumătate mai sus, ca apa să șerpuiască printre ele, știi? Am vorbit în general cu fostul proiectant și a zis că sunt soluții în care ne costă ieftin și putem să le facem cum avem bani anul ăsta 10, până... Și așa această lucrare, această investiție de durată, ar fi bine să acceseze fondurile europene, dacă există posibilitatea. Ar fi ideal, dați seama, lucrare de amploare. Practic nu mai avem decât... De ce, doamna Sfira, nu se poate? Păi să vedem dacă sunt... Fondurile europene și să recepționeze dată cu fondurile, cu lucrarea din fondurile europene și lucrarea trecută, credeți că se poate? Nu. Numai doar barajul de retenție, dacă putem. Dă o recepționare. Trebuie face de 4 ani, face de 9. În cel mai rău caz putem să ne gândim la părâu, la părâul sărat. Și asta trebuie. Reamenajarea părâului sărat sau îndiguirea și asta face ravaje și... Da, dar noi discutăm din lucrarea de aici. Și lucrarea asta ne rămâne... Da, și ne rămâne bani, că fondurile europene, acum terminăm cu tractorul, trebuie să ne gândim la altceva cu fondurile europene. Că vedem ce exercițiu bugetar sunt la fondurile europene. Nu să facem și să nu fondurile europene. Pe drumuri fondurile europene sunt. Era vorba de o comisie care trebuie să meargă la turul Hărnului. S-a făcut? Păi da, dar trebuie acum, dacă hotărâm treaba asta, atunci începem să aducem, să umblăm după toate ăsta și toate avizele și atunci facem recepție, știți? Da, de acord cum are în asfaltul și pisele și partea treaptă a râului, îți luați darele, alea cum rămâne. Când dacă se face, se face și darele. Păi dacă nu o să face, ce strică tot. Asta se mi-a dat. Avem norocul la pus la ploua puternică în zona aia, dacă plouă... Anul ăsta la mouă acolo. Noi încercăm ce n-a fost făcut, încercăm poate prin PNDL, că acum noi mergem. Dar noi vrem acum, că uitați, încă nu s-a dat grădinița de la asta, încă nu s-a dat la nimeni. Că nu are ce să facă. Și cu aia sărată. Trebuie și astea date. Și după ce le-am făcut astea, după aceea putem să ne gândim alte proiecte pentru anul viitor. Și ăsta care cu asfaltarea, avem promisiunea că în anul viitor
s-ar putea că noi o începem, dar avem promisiune, chiar dacă e începută, o băgăm și ne dă banii ei. Și atunci ne rămân banii pentru... Eu aș propune să ne focalizăm pe 5 proiecte și să le aducem la depindere pe celea 5. Pentru că, uitați-vă, am ajuns în situația să cheltuim banii pe, pe documentații. Acum ajungem în imposibilitatea de a le mai pune în practică. Începem altele, le avem pe cele vechi și nu o să reușim să aducem la îndeplinit. Sunt oameni care ne reproșează, care se uită la ședințe pe internet și ne zic: domnule, ne-am săturat de proiecte, vrem să vedem și ce v-a făcut. Și eu cred că este bine să ne focalizăm. 5 proiecte ne alegem, nu le 5 proiecte, pe asta le facem. Da, domnul Peteșor, acum era vorba de hăți, mă. Tocmai am discutat de aia la anulăm și să nu mai facem alte proiecte până nu le terminăm pe asta. Dar astea erau făcute. De aia tăiem din asta, care sunt făcute. Oamenii sunt veși nemulțumiți. Ați văzut, a făcut, s-au adunat, a făcut revolta aici. Cu Gălățeanu. Au chemat televiziunea. Când am pus om să lucreze acolo, i-a stricat omul în lucrarea. A pus omul de nu știu câte ori acolo plasă să nu treacă, ei lucreau de desubt și ei lucreau plasă să treacă peste port. Nu știu cum să spun. Acum s-a făcut să circulă, că ei vor să circule. Mai sunt. Eu m-am gândit decât să punem domnul Dorel, decât să punem dular, o să luăm niște scândură, să vorbim, să ne facă niște scândură de fab. Domnul Ionel știe cum se făceau înainte podul și treceau mașinile cu camioane, să le punem așa în formă de pete. Și le batem în cuie și nu mai mișcă niciun lemn din ăla și poți să mergi și bine, numai că noaptea oamenii nu pot să doarmă de atâta, că trec de atâta care e. Și după aceea se punea un strat de dulap și după aceea se punea un strat de uzură. Da. Statul de uzură era cel care nu tot ce a luat. Da, și eu zic, aia am putea face cu scândurile alea, că în două zile le-a pus scândurile și nu cred că costă nu știu cât scândura de fagul. La urma urme, când o să avem o exploatare de asta, luăm fagul, tăiem și... Nu, și dacă noi facem proiectul pentru asta, dar trebuie să vă gândiți că proiectul la pod, oricum îl facem, dar dacă facem proiectul la pod, durează 3 ani de zile aprobările, că trebuie să ajungă până la Ministerul Mediului la București. Apelor, ca să ne dea pământul, după aceea le dăm înapoi. Față de proiectul de hotărâre pe care vi s-a prezentat, aș vrea să vă zic că hotărârea va avea o modificare în sensul că obiectul de investiții, că e un obiect de investiții din cadrul obiectivului de investiții, va fi regularizat fără învățământ pentru că se face reprotarea după expertiză. Ori expertiza a greșit doamna când a scris amenajare, e regularizare. Da, ca să știți modificare. Supunem la vot. Cine este pentru? Trece la punctul 5 la ordinei de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației tehnico-economice pentru obiectivul de investiții de desfințare și reconstruire Bisericii Ortodoxă cu hramul Sfântul Gheorghe și Paraschiva, ca să schimbăm, da? Hârja și modificarea hotărârii Consiliului Local Oituz numărul 18 din data de 15.02.2018. Păi Sfântul Gheorghe și Paraschiva. Acum 2 sfinți? Acum, când o... O să facă pălerina așa aici. Da. Am văzut că facem de la Iași, eu la București, pot face pe care am văzut. Domnul Petrișor, chiar vreau... Vă așteptam sâmbătă, a fost... cu tot asistenții sociali și ăsta a fost de toată țara. La asta, la... La ședință. Ministerul Muncii și
că ramură cu asistenta socială, unde a zis că se schimbă, ar putea să schimbe niște legi, linie de asistență socială. Foarte interesant. Știți ce modificări se fac? Eu am intrat în posesia proiectului de hotărâre și o să dea amenzi către primărie și asistenții sociali care nu își îndeplinesc atribuțiile. O să fie cât de curând aprobat, pentru că el a fost supus dezbaterii și cam astea o să fie principalele modificări. Eu fiind înscris în colegiu asistenților sociali, ne transmit tot timpul modificările legislative pe domeniul asistențial social. Și cam asta se modifică. Nu, adică nici o bucurie. Nu, domnul Dorel, eu zic că este bucurie, că dacă nu constrângi oamenii, am să vă dau un exemplu pe Părău Sărat. Unul și-a făcut casa și toată asbestul l-a pus lângă pod. Ne-am dus, i-am pus în vedere să-și ridice de acolo. Ce-a făcut? Da, domnule, i-a spus și un să-l ducă, l-a încărcat și l-a dus tocmai în capătul Părăul Sărat, în munte. L-am descoperit și acolo și a zis, dacă nu dispare în două ore, amendă 500 de lei. Păi, Părăul Sărat, după ce că drumul e îngust, mai fac cortețe pentru porci acolo, pe drum, marginea Părăului. Ne-am dus de a controlat obiectivele, care le-am făcut acolo, cu curtea de conturi și când am văzut, domn Bodea, de ce vă faceți frumos, uite ce e aici. Mi-a crăpat obrazul. Și în primăvară am curățit la cren și la asta. De ce vă vrei să faci frumos dacă ei nu țin? A fost și a măsurat la podul ăsta, la boacă. Când se vadă grinzile, să vedeți ce-i sub pod, crătiți, cauciucuri, când avem tava, nu se mai cunoaște pragurile. Nu, asta nu-i iar cu cauciucuri și pierd. Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Trecem la puncte diverse care au avut loc la începutul ședinței. Mai am avut o dată. Iar mai avem proiectul cu cele, nu? Încheiem ședința. Înainte de a încheia, vă anunț că următoarea ședință va avea loc în data de 22.11.2018. Declară închisă ședința. Domnul Damian!